Cum bine știți cu toții, când au emigrat din Mecca în Medina, companionii, când au venit în Medina, nu prea aveau surse de apă. Era o fântână de unde musulmanii se duceau și cumpărau apa. Iar pentru că nu prea aveau bani, era o situație dificilă. Deci apa era o problemă mare pentru musulmani. La care profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam s-a adresat oamenilor celor înstăriți, celor bogați dintre companioni și a spus: cine rezolvă problema musulmanilor cu fântâna respectivă și Allah îl va primi în paradisul său. Va intra în Jenne. Aici sunt două relatări diferite. Se spune că proprietarul ar fi fost unul dintre Ansar și într-o altă relatare spune că ar fi fost un evreu. Indiferent de situație. Cei care, în relatarea care se spune că a fost unul dintre Ansar, s-au dus și au spus: nu vrei să intri în paradis, uite, Allah subhanahu wa ta'ala, profetul a promis că vei intra în paradis. Dacă dăruiești această fântână sau îi lași pe musulman să folosească apa fără bani, pentru că nu-și permit. El a spus: eu nu am alt venit decât această fântână. Și atunci se spune că Uthman radiallahu anhu s-a dus și a cumpărat cu 37.000 de dirhem acea fântână. O altă relatare spune că era proprietarul un evreu. Uthman radiallahu anhu s-a dus la el și i-a propus să vândă fântână și a spus: nu o vând. A spus: atunci hai să o împărțim, o zi tu, o zi eu, și îți dau 12.000 de dirhem. A fost încântat de preț și a dat. O zi el, o zi Uthman radiallahu anhu. O zi vindea evreu apă și în mintea lui o zi trebuia să vândă Uthman radiallahu anhu. Uthman radiallahu anhu și-a luat partea. În ziua în care el era dreptul lui, dădea apa gratuit la toți, fără bani. Toți musulmanii veneau și luau apă de două zile în ziua lui Uthman și a doua zi nu mai luau. Și evreul a venit și a spus: mi-ai stricat afacerea. Toți vin, iau ieri de la tine, când e rândul meu, nu mai cumpără nimeni apă. Zice: nu vrei să cumperi și cealaltă jumătate? Și a cumpărat-o la 8.000 de dirham, cealaltă jumătate. Și această fântână, Uthman radiallahu anhu a dăruit-o, a făcut-o waqf musulmanilor. Indiferent că relatarea prima sau a doua este cea autentică, ideea este că Uthman radiallahu anhu a dăruit această fântână waqf musulmanilor până și în ziua de astăzi. În jurul acestei fântâni, că era și o grădină, cresc peste 1000 de curmali și toate curmalele care le culeg, le produce această livadă, sunt vândute pe piață în Medina și tot venitul lor se împarte săracilor și se folosesc la întreținerea moscheii profetului sallallahu alaihi wasallam până în ziua de